Ultima noapte de dragoste, întâia noapte de război. Capitolul 2, partea a doua. De Sfântul Dumitru, unchiul cel atât de bogat și de avar, a oferit o masă mare rudelor. Au fost celălalt frate al lui, cu nevasta și băiatul, mama, sora mea cea mare cu bărbatul ei, cea mai mică, nemăritată, și eu cu nevastă mea. Cine ar fi putut să lipsească de la acest prânz anual când speranțele moștenirii erau atât de întemeiate? Unchiul Tache locuia pe strada Dionisie, într-o casă veche, mare cât o cazarmă, fără să primească pe nimeni, mai avar și mai ursuz încă de când era atât de bolnav. Propriu zis, nu locuia decât într-o cameră care îi sluja și de birou și de dormitor și de sufragerie, ca astfel să nu mai cheltuiască cu lumina și încălzitul, căci era foarte friguros. Era îngrijit de bătrânul Gligore, a cărui nevastă, Tudora, era și jupâneasă și bucătăreasă. Masa era pusă acum în sufrageria cea mare și bogată ca în zilele tinereții. Era un lux prăfuit și întunecat parcă, fiindcă mobila era lăcuită castaniu și se stacojise, iar scaunele reci și înalte. Unchiul Tache, cu un șal pe umeri, sta în fruntea mesei, dar mai mult se uita la noi, căci nu mânca decât cartofi fără sare și macaroane la tavă. Debutatul era firește în verbă și într-adevăr era amuzant. Cred că mama nu putea să-l sufere și avea o părere proastă despre el, cu totul pe nedrept. E și adevărat că era foarte temut ca gură rea, iar colegii lui spuneau despre el: "Ascultă-mă pe mine, e mai bine să fii prieten cu Nae Gheorghidiu decât dușman." Era unul dintre puținii membri ai Partidului Liberal simpatizat nu numai de opoziție, dar chiar de gazetele de seară democrate până la socialism, căci nu era sectar. N-avea opinii exclusive, ci era cu lenevie sceptic, amabil și împăciuitor în principii. Fără să fie popular, era una dintre figurile bucureștene socotit printre intelectualii de rasă. "Ei, Nae, ce se aude? Intrați sau nu intrați în război?" N-am înțeles bine dacă prin acest intrați, în loc de intrăm, unchiul Tache înțelegea să lase doar Partidului Liberal problema intrării în acțiune sau folosea persoana a doua numai pentru că el se și considera mort. "Nene Tache," căci deputatul era mai tânăr cu 15 ani, "de ce să intrăm când putem avea Ardealul fără război? Înțelegi dumneata ce formidabilă situație va avea România când, la încheierea păcii, vom prezenta nota noastră, având la spate o armată intactă de 800.000 de oameni? Cine să îndrăznească să te refuze? Puterile, care până la sfârșit se vor fi măcinat unele pe altele, ajunse la istovire? Ionel Brătianu o fi știind el ceva, că nu degeaba e șef de partid. De altfel, eu am încredere în steaua României. În politică nimic nu se poate realiza decât prin încredere. Și atunci stăm cu arma la picior și așteptăm." Respectul pe care toți îl aveau pentru unchiul Tache era impresionant. Toată lumea căuta să-l mulțumească, să-i ghicească de se poate intențiile. Era acum, așa uscat, negricios, cu mustața mare, cu adevărat șeful familiei. N-aș putea spune însă că nouă, celorlalți, deputatul nu ne-a plasat câteva ironii care nu au supărat deloc pe bătrân. Am impresia că niciunul, nici celălalt nu l-au iubit pe tata. Găseau amândoi, ei care făcuseră avere, că fusese nepractic și neserios. Profesor universitar, fost secretar general, publicist apreciat, murise după o viață foarte agitată, încă tânăr, lăsând bruma de avere încărcată de datorii. Nu-i putuseră ierta că s-a însurat cu o femeie săracă și cred, după bunăvoința distinsă cu care au acceptat-o pe nevastă mea, că nici mie nu-mi iertau asta. De altfel, către sfârșitul mesei a și venit vorba despre tata. Deputatul, cu o amabilitate de unchi galant, a întrebat-o pe nevastă mea dacă și ea urmează filozofia. Nu știu de ce, intimidată sau înțelegând că mă întovărășește pe mine la curs, i-a răspuns afirmativ. "Așadar, studiați amândoi filozofia." Și parcă surâdea. Răspică domol silabele cuvântul filozofie.
Da. Ciudat, de obicei amorul e cel care duce la filozofie și încă și mai ironic. Și ce filozofie? La dumneavoastră văd că drumul a fost dimpotrivă. Filozofia v-a condus la amor. Rostea amor cu gura rotundă de parcă ar fi fost numele cremei de curățat nasturi. Toți au început să zâmbească numai pentru că au văzut că unchiul Tache se amuză. Ceea ce vă doresc sincer e să nu reveniți vreodată la filozofie. Ar fi dureros. Mai rămâne să faci politică tot în felul în care a făcut bietul Corneliu, care, dacă nu mă înșel, era și el tot filozof. Și întorcându-se cu obraji aproape căzuți, ras de tot, către figura uscată și negricioasă. Nene Tache, orice ai spune e fermecătoare naivitatea să crezi că tu poți îndrepta o țară. Fierbeam de nemulțumire, căci mi-era penibil să aud vorbindu-se cu atâta ușurință despre tata, de parcă eram și eu înrăurit de sfiala îngrijorată a celorlalți în fața unchiului de care depindea viitorul nostru. Își cheltuia leafa de profesor universitar ca să scoată gazete, mărâia cu o acreală bogătașul, căruia cheltuiala îi făcea rău chiar la alții și chiar după ani de zile. În privința asta, nene Tache, nu mă împac deloc cu dumneata. Corneliu era un entuziast și Naie își mângâia grav și ironic reverul hainei. Îi scălea cu același entuziasm un articol de gazetă ca și o poliță. Mie îmi plac și mi-au plăcut totdeauna entuziaștii, de la distanță. Vreau să-ți spun de pildă că n-aș vrea să fiu deloc copilul unui entuziast și de câte ori pronunța cuvântul entuziast, îl dansa cu surâsuri spre bucuria bătrânului inginer și antreprenor care lucrase toată viața numai cu cifre. O priveam pe nevastă mea cerându-i parcă iertare și ea îmi surâdea împăciuitoare și inteligentă. Drept să-ți spun, n-am pomenit un om care să fie avut mai puțin noțiunea banului ca el. De ce crezi că nu mi-a vorbit o jumătate de an? Scosese o gazetă, nu știu cum îi spunea, și mi-a trimis-o și mie. De citit nu o citeam, că nu mă interesau bazaconile pe care le scria el acolo. Nu, nene Tache, nu se poate spune că bazaconile susținute de Corneliu nu erau amuzante. Și turnându-și anume cu încetineală în pahar, deputatul surdea perfid. Cel puțin pe mine mă amuzau enorm discuțiile de principii. Ar împacheta în ea Grigore ghetele când mi le ducea la cârpit. Într-o zi mă pomenesc cu o carte poștală a administrației ca să plătesc abonamentul. Am crezut că e o glumă. Peste vreo lună, altă carte poștală. M-am necăjit și am dat poruncă să dea gazeta înapoi la poștă. Când mă întâlnesc cu Corneliu, că de ce n-am plătit abonamentul? Cum asta? Păi abonamentul pentru gazetă. De ce să o plătesc? Ți-am cerut-o eu? Mi-ai trimis-o pentru că ai vrut. Nu mai vrei, nu mi-o mai trimite. Și din cauza asta nu mi-a mai vorbit o jumătate de ani. Altfel ca și Ștefan cel Mare, de felul lui era iute la mânie, după cum ne spune Ureche. Afară de ai mei, care au zâmbit numai, ceilalți au râs zgomotos, amuzați de acest joc spiritual care mi s-a părut stupid.